Numele meu este Roland Blaj, sunt împreună cu colegul meu Ștefan Polgar, care este șeful de fermă. Suntem în stațiunea viticolă a Universității de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca, stațiune care a fost achiziționată în anul 2020. Toată plantația care se vede și care nu se vede, că este și peste deal, este undeva la 70 de hectare, compusă din, zicem, două trupuri. Trupul care îl vedeți aici în față și se numește Fața Mare, este undeva la 50% din suprafață, și undeva la 3 km este trupul Gorgan, care are undeva la 45% din suprafața noastră. Vie veche, ce înseamnă veche? Vie plantată acum aproximativ 12-13 ani. Vie anul 3 și anul 4 s-a replantat începând cu anul 2021. S-au depus două proiecte, unul de 3,4 hectare, partea asta de sus, unde a fost o vie veche cu rânduri înguste, cam de 1,40-1,50, care nu le mai puteam lucra sub niciun fel de formă, și partea de jos de la drum, 5,87 hectare rotund, unde au fost niște taluzuri, cred că și de peste 3 metri, care erau absolut imposibil de lucrat. Și s-au întâmplat drumuri, au fost rândurile foarte fugite, goluri enorm de multe, ogașe, s-au răsturnat pompele, a fost o catastrofă. Dar acum arată totul perfect, s-a îndreptat. La via anul 4 este un proiect de, noi am zis 14 hectare, real după Apia sunt 13,5. Asta s-a plantat, și aici au fost foarte multe taluzuri, ca să faceți o idee, buldozerele, ca să îndrepte toată suprafața, să putem planta de vale, au lucrat undeva la 80 de ore, enorm de mult. Dar acum arată totul perfect, totul se pretează la lucrări mecanizate, la recoltat mecanizat. Ca și soiuri, când s-au cumpărat au fost 5, numai soiuri albe, pentru că aici în zonă au fost soiuri albe. Au fost plantat Sauvignon Blanc, Riesling italian, Pinot Gris, Muscat Tonel și Traminer. Între timp, fiind sigur și o stațiune care are rol, zicem, didactic, s-au plantat tot ce înseamnă pentru DOC, inclusiv struguri roșii, care funcționează între timp extrem de bine. Acum 20 de ani nu putea discuta la pol de struguri roșii. S-a plantat Shiraz, Merlot, Cabernet Sauvignon, Fetească Neagră și Pinot Noir. Am reușit cu greu să readucem la viață soiul Iordană, pentru care în Apol se făcea un spumant Dacia și, din câte știu eu, singurul coniac de 7 stele din țară. Datorită acestor soiuri care au productivitate mare și aciditate foarte mare, pentru că spumantele ai nevoie de aciditate foarte mare.